Retrocederile unor spații verzi ample din sectorul 3 au scos astăzi în stradă pe oameni. Cu copiii de mână i-au protestat în parcurile amenințate de construcții și au ajuns până la primăria de sector. Vrem parcuri, nu betoane, a fost mesajul părinților și al copiilor care au rămas în urmă cu o lună fără parcul Constantin Brâncuș din cartierul Titan. În luna aprilie, copiii care obișnuiau să iasă la joacă în parcul Constantin Brâncuș din cartierul Titan s-au trezit cu el devastat. Au rămas doar mormane de resturi și mesajele disperate ale celor mici. Nu ne luați parcul, nu ne luați parcul. Nu aș vrea să văd un bloc mare cu geamuri și țin la parcul ăsta de când eram mică. Nu vreau să mi se stițe parcuiole și titanel pentru că sunt aproape de casa noastră. Părinții care locuiesc în sectorul 3 sunt îngrijorați că spațiile verzi dispar de sub ochii lor. Retrocedarea parcului Constantin Brâncuș din cartierul Titan a fost picătura care a umplut paharul celor care locuiesc în zonă. Mai ales că această retrocedare a venit pentru același proprietar ca în cazul parcului Ore din același cartier. Cei care locuiesc în zonă spun că au încercat să vorbească cu primăria, însă autoritățile nu au venit cu nicio soluție. Ne-au spus că o soluție legală, juridică, este aceea a exproprierii. Aceste promisiuni pe care dânșii ni le-au făcut trebuie să se transforme din vorbe în realitate. Până la urmă este vorba de a respira, de a putea să respirăm altceva decât betoane și praf și mizerie. Parcul Constantin Brâncuș a fost retrocedat în urmă cu câțiva ani, însă abia în primăvara aceasta Primăria Capitalei a decis că pe acel teren se poate construi un bloc de 10 etaje. Ne dorim să ajungem să fim cu spațiul verde și cu aerul curat la nivelul recomandat al Uniunii Europene. Ulterior, după protestele locuitorilor, primarul general Gabriela Firea a interzis, cel puțin temporar, orice construcție pe acel teren, iar primarul de sector a spus că va căuta soluții. Urmărește cele mai tari show-uri integral pe ProTV+.